Salut! Cursul Scalpel. Cursul Scalpel este o tehnică care se folosește în pedicură sau în pedicura podologică sau pedicura complexă. Este o tehnică care vă ajută la eliminarea și curățarea și igienizarea problemelor, bătăturilor, crăpăturilor, hiperhidroza, hiperkeratoza, care vă ajută să vă micșorați din timpul a lucrării și din durerile și senzațiile neplăcute a clientului. Cursul fizic include lucrarea pe model cu afecțiune și totul ce necesită pentru curs este acordat de echipa Dream Step și vă așteptăm cu plăcere la curs.